Hello YouTube, eu sunt Team Monster și vă prezint primul tutorial. Așa, în tutorialul de astăzi o să vă arăt cum să vă schimbați vocea pe Skype. Da, așa, o să aveți aplicația asta, Clownfish, da. Dar o să vă arăt cum să vă downloadați și să vă instalați, așa. Intrați pe Google, Chrome, Opera, ce aveți, în fine, și scrieți acolo download Clownfish, atât. Și dați pe primul, o să vă arate, uitați așa. Download Clownfish for Skype. Dați pe el, pe primul, și dați download. Eu l-am deja, deci să nu mai dau să l-am de ăsta. E versiunea 3.7.0, merge pe Windows XP, Vista 7 și 8. Da, așa. Eu l-am ăsta, dați așa, când vă s-a terminat de downloadat, dați pe el și îl instalați. Dați așa, ca să nu-l mai instalez eu de nu știu câte ori, dați next, e așa. Și o să dați pe el, puneți mouse-ul la Voice Changer, urăsc că nu mai apare așa. Dați Voice Changer, Voice, și puteți să vă faceți așa subțire, groasă sau cum vreți. Așa. Da, acesta a fost și tutorialul, primul tutorial. Eu am fost Team Monster și vă aștept la al doilea tutorial. La revedere!